Urăsc Insula Iubirii. Chiar dacă e al treilea sezon la care mă uit și tocmai de la premiza asta m-am gândit să fac și un video. Bineînțeles o să și bârfim. Nu suport pe Ela, efectiv nu mai suport. Vine să... Mă enervează atât de tare sezonul ăsta. Dar asta s-a întâmplat și sezonul trecut. Deja e prea deep. Îs la jumate din toată emisiunea încât să mă mai las. E prea târziu. Și urăsc chestia asta. Plus că acum începe să devină din ce în ce mai juicy, așa că ar fi păcat să mă las acum când devine din ce în ce mai dramatic. M-am gândit la niște chestii pentru că știu că sunt mulți oameni care nu se uită la Insulă și îs și foarte mulți care zic: "Oh my god, cum să te uiți la așa ceva? Da, ne merge 9 rău în țară." Shut the fuck up. Am făcut o listă cu câteva chestii despre care vreau să vorbesc legate de Insulă, așa că doar hai să dăm drumul. De ce te-ai uitat la Insulă? Și nu e totul fake. De ce mă uit eu la Insulă? E pentru că e funny. Vezi oameni puși în ipostaze interesante și oribile. Oribile, o să lock in pe oribile. Și cea mai importantă chestie, părerea mea, e chestia socială cu care vine atunci când te uiți la Insulă. De exemplu, eu mă uit cu soția mea, cu Adele, și e fun, e bonding, gen putem să bârfim, gen putem să facem mișto. Și asta e și cu prieteni, adică ne vedem cu prietenii sau vin prieteni pe la noi să facem watch party. Și asta mi se pare, sincer, printre motivele principale pentru care ai vrea să te uiți la Insulă, pentru că e un fenomen național, ok? Așa că de ce ai rata? Plus că e juicy, gen vezi niște chestii vezi niște oameni questionable, să zic într-un mod frumos. Concurenții. Oh my god, deci sezonul ăsta e kinda crazy. Francesca cu Cristi, cei mai bazați de pe Insulă. Efectiv, cei mai bazați concurenți, să fie iubiți, îmi place de ei de amândoi. Ela, îmi vine să îmi dau pumni în gură de fiecare dată când o văd. Îmi vine să o iau razna. Cea mai oribilă femeie. Și apropo de femeie oribilă, o să ajungem și la Maria. Băi, ce femeie scârboasă. Cum poți să-i faci așa ceva lui băiatul ăla? Pentru cine nu știe, dacă chiar te uiți la video ăsta și nu te uiți la Insulă, ei, Ela cu Andrei, au nunta pregătită. Chestia asta se întâmplă în martie, Insula. Și au nunta pregătită în septembrie sau ceva de genul. Și a cumpărat și rochia de mireasă. Și pretty much a ajuns aici și direct s-a combinat cu unul. Nu, gen, n-au făcut propriu zis nimic, dar o să încerc să pun niște footage, nu știu dacă o să-mi iau copyright, o să încerc să pun. După aia, Maria și Marius, care au decis să-și facă, deci ei stau în Anglia și au decis să-și facă o casă în Craiova, ok? Și el era barman, lucra ca și barman, deci avea un singur job. Și Maria, soția lui, lucra 5 joburi! 5 joburi! În timp ce el era doar barman. Și a și înșelat-o. Și a ajuns la Insulă și, bineînțeles, nu că a înșelat-o, dar a trecut multe limitele bunului simț într-o relație. Ok. După aia, pe cine avem? Bianca și domnul Marian. Deci, când am văzut-o pe Bianca, instant am zis, e materialistă, 100%. Și Adele a zis, nu, chiar îl iubește. E efectiv o materialistă. Domnul Marian are un căcălău de bani, e bogat și ea e materialistă. Nu mai știu. Ăia care au plecat, whatever. Și ăștia care au intrat acum, nici măcar n-am neapărat o părere, mă rog, irelevanți, sincer, kinda irelevanți. Testarea relației. Asta e premiza emisiunii, nu? Să vii să-ți testezi relația. Mi se pare o tâmpenie. Sincer, nu știu dacă orice om cu capul pe umeri se gândește că emisiunea asta e să-ți testezi relația. Nu, emisiunea asta e un shit show făcut pentru noi, oamenii de acasă care ne uităm, să râdem de ei și să ne minunăm și să ne crucim de ce se întâmplă și ce fac unii oameni. Asta e. Ce am observat în sezonul ăsta și în general în sezoanele la care m-am uitat e că foarte mulți adulți în toată firea nu știu să spună nu. Deci, de exemplu, dacă eu mă duc acolo și eu nu vreau ca o fată să pună capul pe umărul meu sau ceva de genul, pot să zic nu. Știi ce zic? Nu-i mare lucru. Nu trebuie să zic, da, sure, pune, deși știu că eu nu vreau sau soția mea nu vrea. N-are absolut niciun sens. Ești a grown-ass man sau woman, doar spune nu. Nu ești victima circumstanțelor. Chiar dacă ești într-un mediu foarte nenatural, asta nu înseamnă că trebuie să fii complice într-un fel prin deciziile pe care le iei tu până la urmă.
Și din nou, cum am spus și la început, este un fenomen cultural. Sunt atâția oameni care se uită la insulă, atâtea mimuri, atâtea chestii și din nou asta merge mână în mână cu ce am zis la început. Te și simți un pic left out dacă nu știi care e faza cu insula sau ce se întâmplă sau nu știu ce, adică vrei și tu să înțelegi, vrei și tu să belong în toate glumele astea, să înțelegi, știi, sau dacă eu zic ție, ești ca Ela, tu zici, mersi, de fapt te-am făcut o jigodie de persoană, pentru că asta e Ela, o jigodie. Și bineînțeles, lumea iubește să vadă ce se întâmplă atunci când. Lumea iubește să vadă oameni puși în situații inconfortabile, în exact ce se întâmplă la emisiunea asta. E satisfăcător. Nu e satisfăcător, că nu e ca și cum îți dă o plăcere, dar e interesant să-i vezi puși în ipostaze de genul. Încă o chestie ce urăsc la insulă e commitmentul de timp de care e necesar să te uiți la insulă. E de luni până miercuri, de la ora 8:30 la 12:30. Sunt o grămadă de episoade pe care n-am apucat să le terminăm și să ne uităm în alte zile. Ne-am făcut cont de Antena Play ca să putem să ne uităm în alte zile, gen să ne uităm ce ratăm. E absolut crazy cum te ține lipit de televizor, emisiune de genul. Și fără pauză, când e la televizor durează 4 ore, dar fără pauze publicitare și fără toate astea. Deci pe Antena Play un episod are vreo 2 ore 50, ceea ce e insane. Poți să te uiți la un film, poți să te uiți la seriale, cred că ai putea să termin în vreo 3 zile câteva seriale, probabil. Mă rog, un serial. Dar poți să te uiți la multe episoade dintr-un serial. Ce urmează să zic e pentru oamenii care se uită la insulă și știu despre ce vorbesc. Deci, cum am zis, nu o suport pe Ela. Nu o suport. Și vă rog să-mi spuneți și părerea voastră în comentarii. Chiar vreau să văd ce părere aveți. Deci, nu o suport pe Ela, o jigodie de persoană. Nu înțeleg cum poți să faci asta. Maria, o femeie foarte acră, insuportabilă și ea, dar nu pot să o judec că se combină cu Cătălin sau din partea mea, sincer, să facă ce vrea sufletul ei, pentru că Marius e o persoană care nu poți să ai un cuplu. Marius e făcut să fie burlac, efectiv nu înțeleg de ce e într-un cuplu și sunt împreună de 11 ani sau 10 ani, ceva de genul. Și ce enervantă e Maria când zice, bă, și lui Cătălin îi zice, mai bem pe și te duci la somn. Ciudat, am venit aici să fac ce vreau eu. Doamne ferește, și nici măcar nu sunt într-o relație. Bianca, cum am zis, materialistă. Cum era, cred că acum în ultimul episod era faza, Mati, câte mașini ai? Nu, Mati, ce mașină ai? Păi am mai multe. Și eram și după aia dansa cu curul pe penisul lui. Mă lași pe bune. Efectiv unde-s banii, ea se duce direct. Ce vreau să zic, o să fie foarte haotic discursul meu, n-am niciun script pregătit, doar e yapping. Mi se pare insane, nu înțeleg de ce Ela are tupeu jegos să se supere la ce face Andrei, care nici măcar nu face jumate și n-a făcut ce-a făcut ea, și are tupeu să se supere și mă omoară că ea se dă așa foarte elevată, foarte inteligentă. E atât de tâmpită, gen efectiv are coeficientul, are IQ la temperatura camerei. Și faza aia cu când era pe plajă și s-a dus la Teo și a zis, hei străine. Oh my god, Doamne ferește, Doamne, îmi stârnește niște emoții de nervi, de ură. Trebuie să mă relaxez un pic. Și cred că mai zis, cuplul ăsta nou ce-a intrat. Deci, el, acum iau și eu ca ispitele, că nu mai ispitele, mai fac din asta. Pardon. El pare că se abține cam mult. E suspicios de inabordabil, într-un fel. Și mie îmi vine greu. Eu nu pot să-mi imaginez dacă el chiar așa e ca persoană, ce aduce lui plăcere în viață. Au fost să se dea cu buggy sau cu ce se dea cu mașinuțele alea și el nu se distrage. Ce e asta? Nu-i cine știe ce. S-o dat cu jet ski-ul, stai blocat la 22 la oră. Bă, poți să te bucuri de ceva în viața asta sau chiar ești trist rău de tot? Nu înțeleg. Efectiv nu înțeleg. Și ea, adică ea nu are, e ok femeia, n-am nimic. Dar el nu înțeleg. Efectiv nu-l înțeleg. Cine mai era? Ispite, Jaguarul, am zis, efectiv îl iubesc, e prea Caterinca, e prea amuzant. Narcis, foarte bazat, Narcis. Cătălin, un gentleman. Ok, bine că mi-am amintit. A avut
Au avut party-ul ăla, Gypsy Party sau whatever, cum îi zice, nu știu. Și, ok, n-am nimic cu... Și-au luat chestii florale și pălării și și-au pus mustațe, băieții. Sure. Bă, dar mă omora, pe lângă faptul că ziceau C-word-ul și... Cum zic, n-am nimic neapărat că o zis Cătălina asta, nu știe sau înțeleg că el nu a vrut să fie insensibil. Bă, dar ăștia de la Antena 1, eu îi consider pe ăștia de la Antena 1, pe lângă faptul că suntem în anul 2025, m-am uitat și la data să fiu sigur, pe lângă că suntem în 2025, eu consider Antena 1 un post destul de progresiv, așa mai woke între ghilimele, știi? Adică nu sunt chiar din aia, nu sunt conservatori. Bă, gen, puteai să cenzurezi sau... Hai că da, puteai să cenzurezi. Știi ce zic? Dacă vreți să vă uitați la Insulă, dar nu aveți răbdare să vă uitați la Insulă, vă recomand canalul lui Senpai Cristi, editor, pune aici canalul, face rezumate pe episoade și chiar e ok decât să stai să te uiți 4 ore la televizor, e mult mai ok, vă recomand. Și da, ce zic, cam atât, cred că deocamdată legat de Insulă, o să revin cu un episod și după ce se termină. Știu că am zis că o să fac episoade și whatever, dar n-am apucat, chiar nu am timp mai deloc, am și lipsit foarte mult, îmi pare rău. O să urmeze video cât de curând. Vă și zic ce, o să urmeze video cu Dorian Popa. Cu Dorian Popa o să urmeze. Știu că a fost un video haotic, sper că e watchable. Nu... Am vrut doar să vorbesc despre Insulă, pentru că îți curios și voi ce părere aveți și chiar vă rog să-mi spuneți în comentarii. Nu uitați să intrați pe Discord dacă vreți. Și mi-am făcut cont de Insta. Dacă vreți să-mi dați follow pe Insta, deocamdată n-am nimic acolo, dar o să am în curând. Și da, cam atât.